Bun, acum hai să pregătim totul. Am tortelini, o ceapă roșie, un ardei gras, boia, usturoi și niște condimente. Tai ceapa în jumătăți inele, ardeiul în fâșii, iar usturoiul îl toc mărunt. Să nu uit să pun apa la fiert pentru tortelini. Apa fierbe, perfect. Adaug o lingură de sare și pun tortelini în oală. În general, tortelini proaspete se fac în 2-3 minute, iar cele congelate în 5-7 minute. Le las să se înmoaie bine, dar să nu exagerez, altfel devin prea moi. Între timp, pun uleiul într-o tigaie și încălzesc la foc mediu. Adaug ceapa și o las să se înmoaie puțin. Apoi adaug ardeiul. Amestec bine să nu se ardă. Ceapa trebuie să devină translucidă, iar ardeiul să se înmoaie puțin. Miroase deja fantastic. Acum adaug boia și usturoiul tocat. Amestec rapid să nu se ardă boia, altfel devine amară. Las să se înmoaie împreună cu ceapa și ardeiul timp de până la 2 minute. Mirosul e incredibil. Tortelinii sunt gata, le scurg și le adaug în tigaie peste ceapă și ardei. Amestec ușor să se îmbrace bine cu sosul. Dacă e prea uscat, adaug un strop de apă de la fiertul pastei, sare și piper după gust și mai amestec o dată. Gata! Pun tortelini în farfurii, presăr pătrunjel proaspăt deasupra și, dacă vreau, un pic de parmezan ras. Arată delicios și miroase divin. Hai să gust! Perfect! Asta a fost o rețetă rapidă și simplă, perfectă pentru o masă sățioasă în mai puțin de 15 minute. Poftă bună!